Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Nu știu dacă știți de un joc care l-am descărcat eu. Acum mă uitam ieșit pe magazin Play să văd și eu ce jocuri mai sunt și am dat de jocul ăsta. Să ai idee, bă. Nu vreau, scria în română. Jocul în română acolo. Apu! Scuze, mă bâlbâi. Scria acolo în română. Scria... Ia voi printre noi, joc de socializare, ceva? Nu știu, nu mai știu. Dar hai să încercăm. E un fel de Among Us. Cât de cât să mă ușor, deși la mult. Și sunt host game, adică să inventezi game-ul, să faci un joc, să te bagi în unul sau să cauți. Prima oară avem hide and seek și murder mystery, gen Among Us normal și hide and seek. Dar mai avem și unul cu polițist care încă nu e. Vom încerca modul normal, murder mystery. Și ne-am spăinat așa un semn de ăla. Nu. Ba, tu s-au descontat. Yes. Hai. Oh, what? M-am spart, am schimbat să închis telefonul. Ok, s-a avut ecranul negru din cauza că așa e făcut jocul. Și o să apară imediat, cum am mai jucat-o puțin înainte. Și suntem lazy sau blizzy sau ce-o fie. Uite, doi. Nu suntem diavolul sau impostorul. Pentru cei care nu știu jocul. Ok. Să vedem ce task-uri avem. Deci avem la dining room. Aici. Oh. Cum naiba din prima? Haide, frate, serios, să ne glumești cu mine. Cum prima să fiu omorât? Ăsta e ghinion, frate. Mamă, de când mă joc eu jocul ăsta nu s-a întâmplat deloc din prima. Bă, să fac niciun task. Mai avem aici lumânări. Am capul. Hai să trăbim tot rumul. Observa? Ce mă nu te ia pentru tare? Distribuitoare. Normal așa. Ok. Și mai avem în... Asta e baia. Mă, că ți-a apăsat aici. Bă, da, mult durează. Deci că e task-ul ăla care... Cum se zice... De pe am... Stați că am uitat cum se numește. Sau ce facem. Trebuie să downloadezi ceva și să te duci altundeva să faci acel lucru. Că de m-am jucat de mult Among Us. Nu mai merge. Telefonul meu nu e compatibil cu acel joc. Cu versiunea. Hai că m-a găsit și pe mine cineva între timp. Ia să vedem ce zic băieții. Noi știm cine e roz. Avenge me. Let's run around the... Oh no, da. Mamă, puteți să chat-ul. Știi că pe Among Us și putem scrie aici. Bine. Da, evident, cred că nu o să ne vadă nimeni. Eu că suntem fantome. Și dă pe el însuși. What? Oh, stai. Parcă erau doi diavoli. Nu mă filmează. Ia stați un pic. Foarte să ne desconectăm.
Da, știți voi, ăla nu știu ce l-am mai arătat. Ok, vom încerca hide and seek. L-am încercat și pe ăsta și destul de tare, numai că e cam greu. Că sunt doi diavoli și ei trebuie să se găsească. Trebuie să faci toate task-urile până nu te omoară tot diavol. Și cum îmi schimb și eu ăla? Mai prost sunt. O să nu schimbăm culoarea. Nu știu ce, de când am stat aplicația sunt maro. Alo, n-ați văzut un cal maro. Și suntem... Deci o să... Și... albastru și gri sunt diavolii. Ia uite, până a fugit. Deci albastru și gri. Să fugim! Ok, avem prima oară task aici, să-l facem rapid până nu mă prinde cineva. Nu s-a întâmplat doar să mă prindă. De fapt era clar, nu știu ce mai țitele. Ia mă, au plecat diavolii? N-au plecat! Nu toți. Nu s-au trezit. Ok, aici nu avem task. Aici avem task rapid. Nu e task. Vă dați seama că sunt și eu. Bă, deja au 3 au murit? What? Uite să ai task clar. Bun. Avem ballroom. Nu să te vedem, cred. Ballroom. Spălăm vasele frumos, sau ce e asta? 5 cu 5, da. Haide, frate, serios. S-au deconectat toți. Quick play. Da. Revenim la hide and seek. Vă jucat câteva meciuri așa. Nu prea multe. Vom încheia. Suntem nou, frumos, elegant, cât de cât. Nu știu ce ecranul ăsta. Am zis că îmi schimb și o culoare, mi-a schimbat creierul, poate. Hai să ne vedem ce ne dă. Cred că e destul de greu să da. Eu sunt diavolul. Eu și unul verde. După ei, încă nu ne putem mișca. Și ăștia o pot da report, cred. Ăla, Salut! Hai după ei! Dar aici vedem. Ballroom e cineva. După ei! Ok, aici. Cine găsim? Nimeni. Cum sunteți? Deja 3 au murit, nu știu cum. Că eu și băiatul ăla nu i-am murit pe niciunul. Cred. El știe. Da, bă, unde ești? Trebuie pe cineva. Să mă tot blochez prin pereți ăștia. Aha! Mor! Am omorât pe cineva. Apoi când am omorât de să-mi câteva secunde. Primul nostru kill și noi vedem fantomele aparent. Ia uite. Ok, unde sunt? Uite, vreau. Eu mă trebuie cutia. Iar l-am omorât și pe ăsta. Ok, mai o secundă. Perfect. Avem deja 2 kill-uri, mai sunt 3 oameni. What? Cum mi-a murit prietenul? Cred că a dat left.
M-am văzut pe cineva aici, s-am putut. Domnul. Mă, dar cum se aude, e așa enervant. Mă fac și pe câte. Mă cam enervat cum pășesc ăștia. Ce e ca n-am mă? De când mă joc e prima oară când mă dă așa. Oh, e chiar un master bedroom. Master room. Aici. Fantome. Ah! You are dead. Pe modul normal, m-am mai dat o dată impostor, nu chiar niciodată. Pe modul normal, poți să pui capcane. Când ești de asta. Adică undeva nu poți să pui capcane, e tot la fel. Numai că așa am crezut eu. Că arătau capcane, deși de fapt era sabotajul. Sabotajul. Ia vedem ce băieții. Mai avem unul de omorât. Aici. Haide. Ia să oprim aici. Grand Mal, cred că se numește aia. Master Bedroom. Grand Hall. Hai mă, unde sunteți? Că pierd până vă găsesc pe voi. Mă văd pe toată mapa. E și nașpa, că n-avem vederea asta așa încă și ne blocăm pe pereți. Că atâta suntem. Aha, în sfârșit. Ce? M-a reușit în pătură. Ce mă? Trebuie să găsim absolut pe toți? În Among Us nu era așa. Este hide and seek. Hide and seek. Aia că v-ați ascuns la pe cei care nu știu engleză. Da, sunt sigur că mulți știți engleză. Dacă mă întrebai ce tot mă duc în camera asta, nu-i găsesc, frate. Da. Nu sunt fantomele, aparent. Cred că ți-a dat fantomele și ele. Dar bun, nu-ți dă culoare. Altfel era și în Among Us, arătau galben. Și cred că tot timpul ăsta era aici. Hai frate, că mă cu toți. Ia uitați-mă cum dansez. Devil wins. Ia uite. Ok, cam atât pentru ce episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like, să vă abonați. Și noi ne vedem data viitoare. Ciao, Baules!